Bine ne-am regăsit, dragi telespectatori, la o nouă emisiune Se poate altfel. În seara aceasta, Adrian Andrei încearcă să aducă o căldură în sufletul dumneavoastră, în casele dumneavoastră, chiar dacă avem parte de frig, de ninsoare, de drumuri înzăpezite. În această ocazie aș dori ca să vă așezați comod în fotoliile dumneavoastră și să ne îndreptăm gândul către un subiect ce ține de domeniul religiei. În seara aceasta vom ridica o întrebare și vom încerca să răspundem la întrebarea dacă există iad, dacă cumva este un mit sau este realitate, iar dacă există, ce se face acolo, cumva este cel mai înfricoșător loc din univers, unde există tradiție, unde este realitate și să vedem ce spune cuvântul lui Dumnezeu la subiectul acesta. Și discuția pe care o vom avea în această seară o avem împreună cu domnul Emil Simionescu, pe care l-am invitat în această seară împreună cu noi ca să ne răspundă la anumite întrebări pe subiectul acesta și spune un bun revenit în platoul de filmare. Bine v-am regăsit, bună seara dumneavoastră și telespectatorilor postului Campus TV. Deși, așa cum spuneam, este frig afară, încercăm să discutăm despre un subiect destul de aprins, da, care să încingă eventual mintea noastră și dacă aveți anumite întrebări sau sugestii, puteți apela pe numărul de fix pe care îl veți afișa pe ecran sau să trimiteți sugestiile dumneavoastră prin SMS la numărul de mobil. Suntem în domeniul teologiei sau a religiei, iar teologii numesc domeniul acesta sau subiectul despre iad și rai escatologie. Domeniul escatologiei este subiectul care vizează evenimentele de la sfârșitul acestui pământ. Din păcate, ca și în alte situații unde se cere o interpretare clară, chiar cu Biblia în mână, unii teologi nu ajung la o unitate de înțelegere. Părerile sunt atât de diferite încât oamenii nu mai știu ce să creadă. Și în această seară vom vorbi într-un mod special despre existența sau non-existența iadului, cel mai înfricoșător loc din univers. Milioane de oameni se îngrozesc la gândul că există iad și că într-o zi vor avea parte de suferințele sau chinurile care au loc acolo. Dacă suntem cinstiți cu noi înșine, unora dintre noi chiar ne convine să existe un asemenea loc. Dar nu pentru noi, ci pentru cei de lângă noi cu care nu ne avem prea bine. Domnule Simionescu, pornind de la introducerea aceasta, unul dintre subiectele care trezesc pasiune cu privire la soarta celor care îl resping pe Dumnezeu este subiectul acesta al chinului veșnic, al unui iad în care oamenii sunt torturați sau cei care n-au ascultat de Dumnezeu vor fi torturați la nesfârșit. Oare de ce credeți că subiectul acesta trezește atâta pasiune sau dorință de a ști ce se întâmplă acolo? Cumva pentru că oamenii nu știu clar dacă există sau care este adevărul? Da, subiectul este foarte incitant și la figurat am putea spune și fierbinte. Mă gândesc acum că suntem într-o iarnă destul de așezată și nu prea așezată, ci chiar se așează la momentul acesta încât căile de comunicații se blochează. Mă gândesc că pentru unii acest subiect chiar le face bine, că acolo e cald, în iad e cald, conform tradiției populare. Vom vedea mai târziu. Da, întrebarea era de ce este foarte incitant acest subiect, tortura veșnică, iad, vecii vecilor acolo se întâmplă lucruri groaznice și așa mai departe. În spatele acestui subiect există interese imense. Și când spun aceasta, mă refer, în primul rând, vreau să fac precizarea că doctrina aceasta a torturii veșnice, a iadului veșnic, decurge din doctrina nemuririi naturale a sufletului, conform tradiției populare. Mai exact ce înseamnă? Precum că sufletul niciodată nu moare. Și aceasta, de fapt, reiese din prima mare minciună a celui rău, a diavolului.
Spuneam că este incitant și prezintă destul de mari interese în spate și n-aș aminti decât doar 3 interese enorme. Primul interes ar fi acela că dacă sufletul nu moare, așa cum se presupune, și vom vedea ce spune Sfânta Scriptură în seara aceasta, înseamnă că sufletele trebuie să fie undeva, au și ele un loc. Indiferent că este nelegiuit, adică care nu s-a întors la Dumnezeu și l-au refuzat, sau că va fi salvat. Deci fiecare trebuie să aibă un loc. Și conform credinței populare pe care toți o cunoaștem, că trăim în această cultură, unii, adică cei nelegiuiți, vor fi într-o parte și se spune că sunt în iad, iar cei care sunt salvați sunt în altă parte și anume în rai. E clar că Sfânta Scriptură vorbește să face puțină distinție între cei care sunt credincioși lui Dumnezeu și cei care îl resping pe Dumnezeu. Dar putem merge pe ideea aceasta a unor oameni care sunt după placul lui Dumnezeu și oameni care nu îi fac voia privind la destinația lor finală, că unii vor ajunge în iad și unii vor ajunge în rai, sau cumva lucrurile se încurcă de la sfârșitul omului pe acest pământ? Da, ce se întâmplă? Diavolul îi place să lucreze din umbră. El, prin doctrina nemuririi naturale a sufletului, a lăsat o poartă deschisă pentru a putea distruge pe oameni care sunt în ignoranță. Vorbesc de mulțimea oamenilor care n-au făcut din viața lor un mod de a se apropia mai mult de cuvântul lui Dumnezeu și de a căuta sensul clar a ceea ce se va întâmpla la sfârșitul timpurilor. Însă aș vrea să revin. Deci interesul este al diavolului ca el să poată să aibă ușa deschisă și să atace pe copiii lui Dumnezeu dacă este cu putință. În al doilea rând, dacă acceptăm această doctrină, care spuneam că vine din doctrina nemuririi naturale a sufletului, prima minciună grosolană a diavolului, atunci este acceptabilă pentru majoritatea oamenilor din lumea aceasta care au oameni care au dragi ai lor, care i-au pierdut și sunt morți. Și pentru ei este mângâietor să știe că ei există undeva și că se mai poate face ceva pentru unii care sunt poate aproape de poarta iadului și prin pomeni sau prin diferite acțiuni ei pot să reîntoarcă și cumva să acceadă în cer, sau pentru cei care consideră că au făcut bine să fie undeva sus. Ideea aceasta a spiritismului, de fapt, Satana n-a dorit decât să facă un singur lucru, și anume să aducă în mintea oamenilor nu spirite demonice, ci să spună că de fapt sunt spiritele celor morți cu care poți comunica. Și acesta este destul de mângâietor pentru cei care și-au pierdut. Toți avem bunici, nu? Suflete dragi nouă. Și în al treilea rând, interesul enorm este interesul pastorilor, a preoților, a celor care merg pe acest principiu că spiritele, că ele sunt undeva și că poți comunica cu ele. Dar au ei ceva de câștigat, da, efectiv, pe lumea aceasta? Da, nu câștiguri financiare, nu la aceasta mă refer în mod special, cu toate că și această doctrină, dacă ar fi dată cumva la o parte, s-ar mai pierde din venituri. Însă prin aceasta poate să manipuleze masele și să spună nu-L accepți pe Dumnezeu, iadul te așteaptă. Te întorci la Dumnezeu, sigur că vei avea un alt loc în cer. Acestea sunt, cum spuneam mai devreme, interesele imense care stau în spatele acestei doctrine, care vom vedea ce spune Biblia că este absolut nebiblică. Bun, este împământenită credința aceasta că există un loc al pedepsei, un loc al chinului și al torturii veșnice, și locul acesta se cheamă iad, așa este numit. Ce înseamnă iad, mai precis? Sau vorbește Biblia de așa ceva? Cumva face Sfânta Scriptură diferență între iad și rai? Care este adevărul? Haideți să pornim întâi de la terminologia aceasta. Ce înseamnă iad pentru telespectatorii noștri? Da, așa cum l-am folosit eu mai devreme și cum este în credința populară, da, concepția populară,
Cuvântul iad înseamnă un loc unde practic sunt acolo toți cei care sunt nelegiuiți, care nu s-au întors la Dumnezeu și nu au acceptat moartea înlocuitoare a Domnului Isus. Efectiv l-au refuzat pe Dumnezeu. Deci în concepția populară asta înseamnă iad. Însă cuvântul iad în Biblie nu are sensul acesta. Cuvântul iad este un termen în Vechiul Testament, limba oficială a Vechiului Testament, și anume limba ebraică, iadul se numește Sheol. Iar în limba greacă, limba oficială a Noului Testament, se numește Hades. Sheol sau Hades înseamnă același lucru, și anume un loc unde, spuneam, conform concepției populare, acolo trebuie să fie cei care nu l-au acceptat pe Dumnezeu. De fapt, Biblia spune despre Hades sau despre Sheol că este locul unde merg morții. Și Biblia spune că nu se face nicio deosebire între morții nelegiuiți sau cei care îl iubesc pe Dumnezeu și au făcut voia lui Dumnezeu. Adică toți vor merge acolo până într-un moment când va trebui să vină învierea și să fie judecata. Aș vrea să demonstrez o secundă. Aș vrea să demonstrez, dacă îmi permiteți. Aș vrea să citesc din Geneza, mi-am notat aici pe hârtie câteva versete, Geneza 37 cu versetul 35. Haideți să vedem un pic cam cum vrea Biblia să ne facă lumină asupra acestei doctrine care îngrozește efectiv lumea și îngrozește pe cei care nu se apropie de cuvânt, pentru că cuvântul clarifică extrem de bine lucrul acesta. Deci Geneza 37, și aș vrea să-i rog pe telespectatori, dacă au Biblia, să caute la versetul 35 și anume pagina 43, dacă au traducerea clasică Cornilescu. Și vreau să citesc. Este vorba despre jalea lui Iacov. La un moment dat Iacov este pe patul de moarte și spune așa: toți fiii și toate fiicele lui, adică a lui Iacov, au venit ca să-l mângâie. Dar el nu voia să primească nicio mângâiere, ci zicea: plângând mă voi coborî la fiul meu în locuința morților. Adică în Sheol, în traducerea din limba ebraică. Deci iată, Iacov era copil al lui Dumnezeu, da? A făcut binele. Și spune Scriptura că în curând, și el recunoștea lucrul acesta, că se va coborî la fiul său care a fost la fel credincios, unde? În locuința morților, adică în Sheol. De asemenea, în Psalmul 16, aș vrea să mai citesc și aceasta, spune David ceva aici ca o plângere, sau mai bine zis ca o rugăminte a lui David, pagina 560, dacă mă urmăriți, dragi telespectatori. Deci Psalmul 16 cu versetul 10. Și spune David așa: căci nu vei lăsa sufletul meu în locuința morților. Adică, tradus, nu vei lăsa sufletul meu în Sheol. Deci, practic, Sheol sau Hades, din limba greacă, Sheol în limba ebraică, înseamnă un loc unde merg toți cei care mor. Și așteaptă acolo până când... Nu putem să asociem cei doi termeni cu termenul iad pe care noi îl folosim acum? Sfânta Scriptură, prin traducerea aceasta unde spune în locuința morților, nu spune nimic că acolo este un loc de chin veșnic, ci spune doar că este un loc unde toți morții așteaptă fără să poată gândi, fără să aibă planuri, fără să poată fără cunoștință, și așteaptă acolo ca într-un somn. Deci, bine, o anumită perioadă. Vorbește Vechiul Testament despre terminologia aceasta sau despre ideea unei locuințe a morților unde intră și cei care au făcut binele și cei care au făcut răul. Dar în Noul Testament chiar nu vorbește deloc Sfânta Scriptură de ideea sau de existența unui iad, a unui rai, a unui chin veșnic într-un iad. Da, mi-ați ridicat mingea la fileu și eu nu pot să nu primesc serva aceasta foarte frumoasă. Deci aș vrea să citesc, pentru că e bine să lăsăm Scriptura să se apere singură, da? Sau să poată să aducă argumente Sfânta Scriptură. Și aș vrea să citesc din Matei, capitolul 11, mi-am notat eu aici, Matei 11 cu 23.
pagina 935, dragi telespectatori, dacă mă urmăriți, ar fi tare interesant. Deci Matei 11 cu 23. Și spune așa Sfânta Scriptură, cartea Matei este în Noul Testament, da? Și tu, Capernaume, vei fi înălțat oare până la cer, vei fi coborât până la locuința morților, adică până în Hades, care cuvânt în limba greacă înseamnă același lucru ca și Sheol, locuința morților, adică locul unde există mormântul, da? Practic, dar nu spune nimic despre un chin veșnic. De asemenea, mai departe aș vrea să citesc tot în Matei, capitolul 16 de data aceasta, la versetul 18, pagina 942. Și eu îți spun, îi spune Domnul Iisus lui Petru, că tu ești Petru și pe această piatră voi zidi biserica mea și porțile locuinței morților, porțile Hadesului, nu o vor birui. Vorbește la figura de biserică, de biserica lui Dumnezeu din ultimul timp, da? Adică nu spune nimic despre un loc de tortură, nu spune nimic despre un loc unde ar fi chin veșnic. Am multe texte aici, de asemenea Fapte 2 cu 27, dacă îmi permite timpul, dar mă rog, sunt multe, de fapt ce vrea să spun aici, că acolo în locuința morților a mers și Avram, a mers și Iacov, a mers și David, în Noul Testament au mers toți, pentru că în locuința morților, fie că ești credincios, fie că nu, pentru o anumită perioadă ești în mormânt. Adică acolo este locuința morților. Nu spune nimic despre un loc de chin, un loc în care este foc și pucioasă, un loc unde sunt cazane cu zmoală sau, mă rog, dar Domnul Iisus Hristos, ca să rămânem la Noul Testament, a vorbit în repetate rânduri ascultătorilor săi despre ghenă. Da. Se poate lămuri acest cuvânt care, iată, a devenit deja un concept. Cumva cuvântul acesta ghenă nu este echivalentul cu iad care îl folosim noi acum în terminologia aceasta creștină, bisericească? Da. Este interesant și acest cuvânt ghenă. În legătură cu acest cuvânt, întotdeauna Mântuitorul a vorbit despre pedeapsa veșnică. În legătură cu acest cuvânt ghenă, întotdeauna Mântuitorul s-a referit la o pedeapsă finală. Păi tocmai ideea iadului care oamenii nelegiuiți, oamenii care nu au fost credincioși lui Dumnezeu, sunt chinuiți veșnic. Vom vedea, vom vedea. Haideți să luăm încet să vedem de unde vine cuvântul acesta ghenă. Cuvântul acesta ghenă vine dintr-un cuvânt tot din ebraică care însemna Gehinom, însemna valea lui Hinom. La un moment dat chiar s-a mai adăugat încă un cuvânt scurt în limba ebraică, Ben Gehinom, adică valea fiilor lui Hinom. În alte locuri din Scriptură se mai adaugă, spuneam, și acest cuvânt și prin transliterare a ajuns la noi astăzi tradus cuvântul ghenă, din aceste cuvinte. Aș vrea să citesc câteva versete unde se spune despre ghenă și în sensul acesta aș vrea să mergem la Iosua, la cartea lui Iosua și veți vedea aici despre ce este vorba, să lăsăm Biblia să vorbească singură. Și avem de la Iosua, avem capitolul 15 și de la capitolul 15 aș vrea să citesc doar un singur verset. Deci dacă mă urmăresc telespectatorii, aș vrea să le spun că se află la pagina 249. Deci Iosua, capitolul 15 cu versetul 8. Mă uit aici pe notiță să știu dacă citesc bine. Și zice așa: suia de acolo
prin valea Ben Hinnom, înspre miază zi de Iebus, care este Ierusalimul. Apoi se ridica până în vârful muntelui și așa mai departe. Această vale, Ben Hinnom, se afla în sud-vestul Ierusalimului, un loc special mai dosnic, în care era o vale plină cu tot felul de resturi, gunoaie, cadavre de animale, câteodată în timpuri foarte tulburi de războaie, când nu mai era posibilitatea îngropării oamenilor care mureau în timpul războiului, erau aruncați acolo și acolo, datorită temperaturii, intra repede în putrefacție și își făcea lucrarea și putrefacția, dar și focul care se întreținea în permanență pentru că avea ce să ardă acolo, fiind gunoaie și așa mai departe. Deci această vale Ben Hinnom exista și există cu adevărat pe timpul biblic în sud-vestul Ierusalimului. Datorită, de asemenea, aș vrea să citesc în 2 Cronici, capitolul 28 și să vedem că spune ceva despre valea aceasta a Ghenei, spune ceva în legătură cu un procedeu pe care îl făceau unii oameni din timpul acela, și anume ștergeau fiii prin foc. În valea aceasta. Exact în valea aceasta. Adică ce înseamnă a trece fiii prin foc? Efectiv le dădea foc acolo, la copii, pentru a îmbuna cumva alte zeități. Ceva ce nu putem să ne imaginăm în momentul în care ai un copil, să ți-l dai jertfă. Da, pentru așa se petrecea pe timpul acela. O idee pentru un Dumnezeu care exact. aștepta. Așa se petrecea această problemă. Deci spuneam că vreau să citesc în 2 Cronici 28. Dacă îmi permiteți, 2 Cronici 28 imediat. Și aici să vedem ce spune Sfânta Scriptură. Deci 28, 2 Cronici 28, cu versetul 3 de data aceasta, pagina 475. Spune despre un Ahaz, care este un împărat, a fost un împărat rău al iudeilor, și spune aceea la versetul 3, că acest împărat a ars tămâie în valea fiilor lui Hinnom și a trecut pe fiii săi prin foc. După ce? După uriciunile neamurilor care erau în jur. În loc să se țină de Dumnezeu, care a spus clar ce are de făcut, el se ducea după Dumnezeii celor din jur. Și prelua anumite practici, și anume să-și treacă fiul prin foc. Bun, dar aș reveni puțin la ideea pe care Mântuitorul a exprimat-o în repetate rânduri ascultătorilor săi, și anume ideea ghenei. Ați spus mai devreme că aceasta reprezenta o pedeapsă din partea lui Dumnezeu, o pedeapsă veșnică sau care are o pedeapsă definitivă. Pe care da, Dumnezeu eu am aduce. spus că Mântuitorul întotdeauna când vorbea despre ghenă lega ideea aceasta de pedeapsa finală, pedeapsa veșnică. Vom vedea cât de veșnică și cum. Este un pic mai încolo, dacă să nu desumflăm balonul așa repede. Bun, în sensul acesta aș vrea să citim un adaos în cartea lui Marcu și aș vrea tare mult să luăm în considerare lucrul acesta, că unde spune că pe lângă ghenă există și un foc care nu se stinge. Și o să vedem pas cu pas la ce se referea Domnul Iisus când vorbea despre ghenă. Deci Marcu 9 cu 43. Aș vrea că deja intrăm în domeniul acesta al existenței unui iad, a unui foc veșnic din acel iad. O să le explicăm și pe acesta, să vedem, pentru că aș vrea să atenționez pe dragii noștri telespectatori că limbile biblice nu au întotdeauna același înțeles cu al nostru și câteodată a fost greu de tradus. Trebuie să aplicăm ceea ce a spus Biblia în original la ceea ce a gândit Dumnezeu, nu la ce ne place nouă. Haideți să vedem ce spune. Da, Marcu spuneam la capitolul 9 cu 43, imediat, pagina 973, zice așa Domnul Iisus, se referea la pricinile de păcătuire și zice așa, dacă mâna ta, povestea unde se întâlnea cu oamenii, dacă mâna ta te face să cazi în păcat, tai-o. Este mai bine pentru tine să intri ciung în viață, adică fără mână, decât să ai două mâini, adică să fii întreg, și să mergi în ghenă, în focul care nu se stinge.
De asta spun că eu nu vreau să ocolesc pasajul acesta, pentru că de pasajul acesta se folosesc foarte mulți și nu-l aplică cum trebuie. Eu chiar vreau să atrag atenția asupra acestui pasaj. Și apoi spune mai departe Domnul Iisus și în versetul 45, dacă nu mă înșel, dacă piciorul tot te face să cazi în păcat, el este mai bine pentru tine să intri în viață șchiop decât să ai două picioare și să fii aruncat în ghenă, în Ben Hinnom, adică în valea fiilor lui Hinnom, unde acolo ardea focul în permanență, da? De asemenea, mai este mai departe, versetul 47. Și dacă ochiul tău te face să cazi în păcat, scoate-l. Este mai bine pentru tine să intri în viață, în împărăția lui Dumnezeu, numai cu un ochi, decât să ai doi ochi și să fii aruncat în focul ghenei. Bun. Aș vrea ca să detaliem mai mult aspectul acesta al unui foc veșnic, dar vom face lucrul acesta după pauza publicitară, în așa fel încât să eventual să demontăm anumite idei care sunt false, care nu sunt adevărate, niște noțiuni care a torsionat puțin mintea oamenilor care sunt bisericoși sau religioși. Sigur. Să vedem într-adevăr dacă oamenii care mor și care n-au ascultat de Dumnezeu sunt duși într-un foc, într-un chin din acesta veșnic și cum privește Dumnezeu sau din perspectiva lui Dumnezeu, cum se văd lucrurile a existenței unui chin veșnic. Abia aștept. După pauza publicitară.